ceea ce s-a întâmplat în acești 4 ani, și vă dau un singur exemplu, proiectul cu Aquaparkul, este de noaptea minții. Primăria depune un proiect de 150 de milioane, știind că numai 60 de milioane poate accesa. Consiliul Județean depune unul de 250 de milioane, cu același obiect de activitate. Să devină o concurență, când știm foarte bine că pe fonduri europene nu poți să atragi mai mult de 60 de milioane pentru acest proiect, să devină o concurență între primarul interimar al municipiului și președintele Consiliului Județean, care între timp vrea să ajungă primar, și stau și mă întreb dacă printr-o minune ar ajunge primarul din Baia Mare, fostul președinte al Consiliului Județean, ce face? Care proiect alege? Am încredere că după 9 iunie, practic, tot ceea ce ne-am propus, tot ceea ce este astăzi în fază de implementare în diverse stadii, vor fi lucruri concrete care se vor vedea în municipiul Baia Mare și care vor duce la creșterea calității vieții pentru toți băimărenii. Am început în urmă cu 5 luni de zile pe lucrări sau probleme mai micuțe, ca să le spun așa, în spatele bulevardelor, în cartiere, și am văzut că deja există o dorință din ce în ce mai mare de a continua aceste lucrări de amenajare a parcărilor, a spațiilor din curțile interioare ale blocurilor, însă nu trebuie să uităm de problemele și de proiectele pe care noi le avem pe tot ceea ce ține de partea de infrastructură, de mobilitate urbană, de regenerare urbană, de spații verzi, și aici avem foarte multe proiecte pe care, așa cum am spus, în parteneriat cu Consiliul Județean și cu susținerea Guvernului României, sunt ferm convins că putem să le implementăm în acești următori 4 ani de mandat.